Domnule Liviș, aveți niște animale absolut minunate aceia. Da, îmi plac și în primul rând, înainte de toate, de business, de orice altceva, e pasiune. Că dacă nu-i pasiune, degeaba nu poți să faci un asemenea business. Aici în țarcul ăsta ne spuneați aveți din bălțată și pe lapte și pe carne. Ecologie, da. Colaborez foarte bine cu Centrul de Selecție din Arad, IAS Mureșu, fostul IAS Mureșu, subordonat Academiei Române și acolo, din fericire, pentru țara noastră, au rămas două în România care mai funcționează. Eu aș spune din păcate. Din fericire au rămas, că puteau să nu rămână niciunul. Și sunt oameni profesioniști acolo care știu să facă selecție, lucrează pe un fond genetic al României de mare valoare, e bogăția României până la urmă acolo. Și domnul director Săplăcan, care cu multă pasiune lucrează și, uitați, scot asemenea exemplare pe care eu le iau. Iau acele diamante mici, neșlefuite, le duc la mine în fermă și la momentul de față am în jur de 150 de exemplare de la ei, cumpărate la 60-70 de kilograme, crescute de mine, ce sunt foarte bune ca tipologie, ca și anatomie, ca genetică, le scoatem dreptul de reproducție și le vindem la diferiți crescători. Ce nu corespund, merg spre abator, dar din fericire oamenii de acolo știu ce trebuie să facă. În boxa de lângă noi aveți ceva de carne, îmi spuneați, sunt gemeni? Da, sunt două exemplare gemene, vârstă de 8 luni de zile, albastru belgian, dar înainte de aia vreau să vă zic altceva. Uitați aici dragostea românească, Bruna de Maramureș. O rasă pe care nu trebuie să o pierdem. O păstrăm, o conservăm, chiar dacă spun unii că nu e profitabilă, credeți-mă, e. Uitați ce anatomie putem găsi pe Bruna de Maramureș. Să nu discutăm și de lactație, care e extraordinară, e competitivă cu bărțata românească și cu alte rase asemenea. Da, din păcate, cam pe multe zone am pierdut rasele autohtone. S-a dus și una de stepă, care era odată și au luat-o alții, s-a dus și Pinzgau și s-au dus cam multe. Adevărat, dar încercăm să păstrăm și să ducem mai departe tradiția satului românesc și nu doar a satului românesc, a culturii românești, că face parte din patrimoniul nostru această rasă, pe care trebuie să o conservăm și să avem grijă de ea. Da, dar vrând nevrând, acum eu mă întorc spre rasele de carne, da, mergem așa încetișor. Da, sigur, haideți până atunci. De ce? Pentru că sesizăm că în piața asta absolut infernală de aici de la noi, unde laptele nu mai are preț, lumea încet, încet se duce înspre rasele de carne, încercând să aducă un plus valoare în casă. Da, comunitatea europeană ne-a adus și lucruri bune și lucruri rele. Dar odată cu dispariția cotelor de lapte, din păcate, foarte mulți fermieri s-au văzut nevoiți să închidă porțile datorită faptului că vine lapte la un preț foarte competitiv din Uniunea Europeană și atunci degeaba te costă pe tine 85 de bani litru de lapte să-mi produci, că va trebui să-mi vinzi cu 75 și ești în pierdere și automat, vrând nevrând, ori lichidezi și trimis tot în abator, ori te orientezi spre rasă de carne, care e profitabilă. Vreau să vă spun că deși exportul anul trecut a fost închis pe o bună perioadă de timp, datorită limbii albastre, prețul la rasă de carne nu a scăzut foarte mult. A fost o oscilație de plus minus 10% și e profitabilă. E profitabilă și plus că rasa de carne valorifică foarte bine furajele. Ai un spor extraordinar și o carne de calitate pentru export e foarte, foarte căutată. Da, și mai ales încet, încet și românii încep să simte ce înseamnă cultura consumării. Exact. Pentru că la noi nu prea exista acest lucru. Din păcate, la noi se mănâncă în toate hipermarketurile, în marea ei majoritate, vacă reformă. Celebrul mânzat. Da, celebrul mânzat de 16 ani. Așa e. Așa este. Să vă dea Dumnezeu sănătate și putere de muncă. E urarea pe care eu o adresez tuturor celor cu care stau de vorbă. Vă mulțumesc foarte mult. Vă mulțumesc.